Eu votez un președinte care să ne reprezinte, Nicușor Dan, mare matematician. Are multe facultăți și i-a depășit pe toți. Curăță țara de hoți și rămân doar patrioți. Eu votez un președinte care să ne reprezinte, Nicușor Dan, mare matematician. Are multe facultăți, curăță țara de hoți și rămân doar patrioți. Votez pro-Europa, nu pun bătul la vrăjeală, știu ce-i bine pentru țară. Votez pro-Europa, nu pun bătul la vrăjeală, știu ce-i bine pentru țară. Hopa, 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 eu votez pro-Europa, Nicușor votez, că vreau să progresez. Vreau să fie pace în țară și modernă ca în afară, președintele perfect pentru trai ca în Occident. Hopa, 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 eu votez pro-Europa, Nicușor votez, că vreau să progresez. Vreau să fie pace în țară și modernă ca în afară, președintele perfect pentru trai ca în Occident. Votez pro-Europa, nu pun bătul la vrăjeală, știu ce-i bine pentru țară.